aduceți Domnului slavă în numelui Său, închinați-vă Domnului în curtea cea sfântă a Lui. Glasul Domnului peste apă, Dumnezeul slavei atunat, Domnul peste ape multe. Glasul Domnului într-o tărie, glasul Domnului într-o mare cuvință. Glasul Domnului cel ce sfarmă cedrii și va zdrobi Domnul cedrii Libanului și va fărămița pe ei ca pe vițelul Libanului, iar cel iubit ca puiul de rinocer. Glasul Domnului cel ce varsă para focului, glasul Domnului cel ce cutremură pustiul și va cutremura Domnul pustiul Cadeșului. Glasul Domnului cel ce îndoaie cedrii și va descoperi dumbrăvile și în locașul lui fiecare va spune slavă. Domnul va împărăți peste potop și va ședea Domnul împărat în veac. Domnul tărie poporului său va da, Domnul va binecuvânta pe poporul său cu pace.